Hai că nu ești. Poate nesimțită un pic, dar dracu. Nu, nesimțită nu pare deloc. Nu, par foarte mișto, nu, pe tema asta nu pare nesimțită, nu. Par tu așa, gen, că te înfuri din orice aproape. Așa par tu, genul ăla de fată să se enerveze așa. Na. Sunt chill. Da, sunt de acord. De cât timp nu mai vorbești, Dau? De cât timp te-ai despărțit de băiatul ăsta? 4 zile. Ok, deci da, voi deci o să vă împăcați cum ar veni. Da, aștept, în mai. Când mă duc acasă, mă duc el să depună achele de divorț sau scopesc pe aia între ochi. Dar el nu e din Germania? Băiatul ăla nu e din Germania? Nu. Din România, e din, nu știu dacă știi tu, Sălart. Da, păi și ce? Voi cum ați avut treabă dacă tu ești de acolo din Germania? Bun, când am fost în țară, după... Gata, acum te aud, da. Bun, m-a sunat cineva, nu știu cine m-a sunat, dar Doamne ajută. Ok. Așa. Deci, când ai fost în țară... Când am fost în țară, cumnatul meu m-a făcut cunoștință cu el, pentru că cumnatul meu are oi și le ține gen la noi acasă și eu o trebuie să facă gen grajdul la oi. Și eu am dus pe el să-l ajute. Și când l-am întâlnit, l-am văzut așa înalt ca ușa, spatele așa mare, cât lat așa, cum îmi place mie. Îți plac băieții musculoși? Poftă bună. Îți plac băieții musculoși? Nu era el musculos, era așa, făcut de natură, avea burtică, avea tot ce trebuie, știi că... Da. Alex ador. Că nici eu nu-s mare frumusețe, așa că ce pula mea. Bun, continuând situația, noi ne-am cunoscut, o chemat... Eu m-am dus la sora mea la apartament în Oradea. Și când m-am dus la apartament în Oradea, l-a chemat cumnatul meu, l-a chemat pe el, hai la băutite. Bine, eu vin la băutie, ăsta bun nu mai a avut un gen să meargă cu mașina el acasă, în Sălart. Și a zis, ce pula mea, hai dorm tu, uite, eu dorm jos, tu dorm pe canapea. Cum ați făcut? Ați dormit amândoi seara aia. Da. Wow! Deci el avea nevastă, cum a făcut, în tine a dormit. Bă! N-a dormit în mine că l-am trezit eu, știi ce zic. Bun. L-ai trezit tu să hau? L-am trezit eu. Dezbrăcată erai sau erai îmbrăcată? Ce pula mea, tu crezi că mă dezbrac? Am dat așa pe piese. Ok. Știi, puzzle. În fine. Și după aia, cât am mai stat în țară, tot am mai ieșit, nu știu, am văzut, bă, mere treaba între noi, el a picat de mine, eu n-am picat de el numai după câtva timp. Și s-a ajuns aici, frate. Și de cât timp gen ești cu el sau? De când a început anul. Oh! Deci de 3 luni și ți s-a pus ție bata pe el. Mi s-a pus rău să mor eu, că e așa, e cute, îmi place de el. Dar singurul lucru are nevastă. Are și copil? Nu, nu are. Sunt de 9 ani împreună, cât ea și ce, au fost de 9 ani împreună. Și copil nu. Aia nu lucra. 9 ani? 9 ani. Și de ce se despart? Pentru că, nu mai o mers treaba între ei. El așa mi-a spus și ea la fel. Ea cred că și-o găsit pe altul, din câte am înțeles tot de la ea. Și-o găsit pe cineva, s-o înțeles mai bine cu el și-o zis că vrea gata cu ăsta. Și tot ea să oftică, frate. Adică? Păi tot ea să oftica, că tot ea m-a căutat să-mi scrie mie, să mă facă panoramă și toate felurile. Și cum a luat eu de ea, săraca... Voi să o bați? Nu, m-am dus să vorbesc cu ea, simplu fapt, hai să vorbim, să văd ce te mâncă pe tine în pizdă, să vorbești tu de mine, pută-te drace. O coborât de la scară, o deschis ușa, face către mine, da, ce vrei? Păi fată, tu mă înjuri pe mine de familie și de morți, fute-mi în ochii tăi că ea-i strâmb și pe ea, că și eu port ochelari. Dar tata meu, un ochi încolo nu caci.
Da, oricum, tu nu te compari cu mine. Fata, tu nu te vezi cum arăți futichi, doamne, că zici că ești... Bă, când te-a făcut măta și tată, te-a făcut în prezervativ și apoi te-a scos și te-a băgat în el. Bă, bată-te boala și rușine care o ai în tine. Fută-te, dragi, pe acolo pe capul să mor eu, că s-a uitat nemțacile pe jam. Și ce dracu, austriece, futele, doamne. No. Eu am vrut, sincer, am vrut să o tăvălesc. Singura problemă că money expansiv, no good. Adică? Stai să spun. După ce am ajuns acasă, gen în ro, îmi scrie pe cont fake. Ok. Stau cu bărbați însurați și am trimis screenshot-ul ăsta și că nu ia. Mam. Deci de nu fac, ascultă la mine, de nu fac pe bărbatul ăsta să mă lingă tălpile de la picioare. Stai așa, nu vrei să fie bărbatul tău, să-l faci bărbatul tău? Bă, aș vrea. Păi, Dar tot îl fac să-mi lingă tălpile de la picioare, deci tot o pulă îi. mam. Tu vrei să nu se mai împace deloc cu aia? Deci s-au despărțit. De ce s-au despărțit? Nu Da. s-au mai înțeles, frate, stai tu 9 ani în casă cu o persoană și stai să spun, te fuți de 2 hai fi 3 ori pe lună. Așa. Nu vorbiți, stați într-o casă, dar nu vorbiți. Avem? Ea nu lucrează. El lucra de la 3 de la 3 seara până la vreo 12. Ea nu lucra, stătea să juca Free Fire, pula mea. Așa. Nu. Ținea treaz pe om până la nu știu cât, că ea stă juca, străga acolo pe joc, pula mea știe ce făcea ea. Nu s-au mai înțeles. Nu mai fost ce-a fost. Asta a rămas gravidă când au fost ei despărțiți. Așa. Și eu de la sunat pe el să-i trimită banii de avort. Și l-a făcut? Da. Ok. Mam. Scuze. Și lui a convenit să stea cu ea în condițiile astea. Acum nu e vina fetei. Da, și... Fata a văzut că merge așa și a rămas așa. Păi Nu e normal, vina. Eu n-aș da vina pe fată, aș da vina pe băiat. eu aș da vina pe amândoi. De ce? Nici cu el nu țin, dar nici cu ea. Pentru că, din bun obraz, că ea e mai matură ca mine, e mai mare ca mine. Cum să scrii tu, să înjuri, să faci, să nu știu ce, pe o persoană care nu o cunoști? Nu știi sigur dacă e într-o relație cu el. Nu ai nicio treabă, n-ai văzut în viața ta niciun... Bă, eu o înțeleg de ce te-am jurat. Chiar o înțeleg. Pentru că probabil băiatul ăla o tot mințea pe ea, cum te-a mințit și pe tine, înțelegi ce zic? Că dacă te-a mințit pe tine, clar a mințit-o și pe aia. Clar nu e bun de relație dacă vrei tu să te convingi că el e treaba ta, dar clar o să te mintă și pe tine în continuare, că este un potențial mincinos. Deci, omul ăsta nu e de încredere niciodată și nu o să fie niciodată de încredere. Adică omul ăsta e bun numai să hau dacă vrei, că băiatul ăsta te va minți toată viața lui, deci vei sta numai într-o minciună și nu o să ai niciodată ceva cert de la el, înțelegi? Tu vei crede în ce spune, dar el va face ca el, înțelegi? Și asta e o chestie, e un mare minus. Fata aia n-avea de unde să știe că se vede cu tine, poate el încă era în relație cu ea. Dar doar era un Nu mișcă era. mici. Hei. Nu. Nu era. Știi de ce? Normal, ia zi-mi de ce? Pentru că el a fost plecat un an în insulele Feroe. Așa și? Ei nu mai aveau nicio treabă unul cu altul, că dar ea au vrut divorțul, asta nu înțeleg. Că de ce să ofti că ea dacă ea au vrut? Pentru că, De asta m-a spus și ea. nu știu cum să zic eu ție, apreciezi ceva după ce îl pierzi. Și după ce vezi că are altcineva. Dar nu neapărat altcineva, că te-ai văzut și mai mică. Fata aia câți avea? Că ăsta are 30 de ani și tu n-ai nici 20. Corect. Ai înțeles? Dacă, adică, la modul, na. Mă înțelegi? Frate, nu știu. O înțeleg. Am serios, fără nicio glumă, fără nicio vorbă. Dacă ești pe live,
I'm sorry, Da, eu sunt... Ne mai trebuie un singur abonat până la suma de 300.000, așa că abonează-te. Mi se pare interesant. Sincer. Da, mi se pare un Am subiect... ajuns să stau să vorbesc cu un străin pe OMTV care l-am văzut pe Instagram că își bate pula de una și de alta despre viața mea personală. Să-ți dai seama cât de rău am ajuns eu.